Towards the end of those 40 days, it's not clear when, but we think that it was towards the end that Jesus was tempted. Către sfârșitul celor 40 de zile de ispitire a lui Isus, dar credem de 40 de zile în care Isus a stat în pustie, we believe that this is similar to what happens to the Lord's people. credem că la fel se întâmplă și cu poporul Domnului. After we have studied the Lord's will, După ce noi studiem voia Domnului, after we have reached a conclusion as to what we believe that will is, după ce ajungem la o hotărâre care este voia Domnului cu privire la noi, the Lord will permit trials and circumstances to test us. Domnul va permite circumstanțe și încercări care să ne încerce. And He does this to see how much we desire to do His will. Și El lasă acestea să se întâmple, să vedem cât de mult ne străduim noi, dorim noi să facem voia Lui. There were 3 temptations, La Isus au fost 3 ispite. and it seems that these temptations were from the 3 different, or that they came from the 3 different areas that we struggle with. Și credem că aceste 3 ispite vin din 3 zone cu care ne luptăm și noi. Din 3 surse. The world, the flesh, and the devil. Lumea, trupul și Satan. Now Satan was implicated in all of these. Satan a fost implicat în toate aceste 3 And that's true ispite. for us also. Și de asemenea e adevărat și cu noi. Satan tries to use our flesh against us. Satan încearcă să folosească corpul nostru împotriva noastră. He tries to use the world against us. Încearcă să folosească lumea împotriva And he noastră. tries to attack us directly. Și încearcă să ne atace și în mod direct. You remember the first temptation was when Satan told Jesus to turn the stones into bread. Vă amintiți că prima ispită a fost ca Isus să schimbe pietrele în pâine. And we think this was attracting to the desires of the flesh. Și credem că aceasta era o ispitire a cărnii, pentru carne. He endeavored to get Jesus to use his spiritual privileges for selfish fleshly reasons. Satan a încercat să-l facă pe Isus să-și folosească puterile lui deosebite, spirituale, pentru acest trup. And the same temptation comes to us. Și aceeași ispită vine și la noi. We must be careful to resist these attempts of the adversary. Trebuie să avem grijă să ne opunem acestor ispite. We should never use our spiritual privileges for selfish fleshly purposes. Niciodată să nu ne folosim privilegiile spirituale pentru nevoile noastre personale. The second temptation was for Jesus to jump from the pinnacle of the temple. A doua ispită a fost ca Isus să se arunce de pe streașina templului. And the reason for this was to convince the worldly minded that he was the Messiah. Și motivul care a zis Satan a fost ca el să convingă oamenii că el într-adevăr era Fiul lui Dumnezeu. So we think that Satan was trying to use the world in this temptation. Și credem că Satan încerca să folosească lumea în această fel de ispită. He tried to convince Jesus to use a showy or spectacular method to appeal to the worldly minded. Satan a încercat să-l facă pe Isus să folosească un mod deosebit, spectacular, care să placă lumii, să placă oamenilor. We should not expect that the worldly minded are going to appreciate our consecration. Noi nu trebuie să ne așteptăm ca lumea, oamenii lumești, să aprecieze consacrarea noastră. On the contrary, we should expect opposition from the world as well as from the flesh. Chiar din contră, trebuie să ne așteptăm la opoziție, atât din partea lumii, cât și din partea trupului. So we must resist all thoughts from the devil to look good in the sight of the world. We must resist all attempts by the devil, temptations, to look good in the sight of the world. Deci noi trebuie să ne împotrivim tuturor încercărilor lui Satan de a ne prezenta bine înaintea oamenilor. The third temptation was from Satan directly. A treia ispită a fost direct din partea lui Satan. He told Jesus, if you will just cooperate with me, you won't have to suffer.
El i-a spus lui Isus, dacă doar vei colabora cu mine, nu va mai trebui să suferi atâta. Just compromise a little bit. Un pic, un compromis. And so we also have similar temptations and must resist these. Și noi avem asemenea ispite și trebuie să ne împotrivim lor. We can never compromise our consecration unto death. Niciodată nu putem să compromitem consacrarea noastră până la moarte. We must resist all suggestions by the adversary that there is an easier way that we could pursue. Trebuie să ne împotrivim, să rezistăm ispitelor adversarului care ne sugerează că există o cale mai ușoară de a face aceste lucruri.